Bună dimineața, doamnelor și domnilor, avem la telefon un creator de fericire, un happiness architect, este Marius Klein de la Picasea. Se scrie P-I-K-A. Bună dimineața. Neața, Marius. Picasea, adică Picasea bănuiesc, nu? De acolo a venit. Exact. Alege o mare și noi îți facem viața frumoasă. Exact. Istoria numelui a apărut din conceptul nostru de organizator de festivaluri care se numea Picasso. Iar după mai mulți ani am declinat în povestea aceasta minunată care s-a dezvoltat organic în ultimii 7-8 ani. Organizăm cu adevărat vacanțe fabuloase pe embarcațiuni de cele mai multe ori, de tip experiență, și se bucură de un succes extraordinar. Mă bucur foarte tare, aud de la foarte mulți oameni care merg și fac lucrurile astea. M-am uitat pe site-ul vostru, am văzut embarcațiunile plus zonele, Cicladele, Portugalia, Toscana, Croația, Saronice, Ionice, deci te duci pe unde vrei peste tot. Spune-ne cam ce ar presupune... paranteză, am văzut că faceți customizări. Gen, nu-ți cumperi o excursie de 5 zile acolo, ci se personalizează un pic excursiile astea. Despre asta ce poți să ne zici? Într-adevăr, acest lucru se întâmplă tocmai pentru că suntem diferiți din fericire. Nu închiriem embarcațiuni cu șofer, ci mai degrabă oferim o soluție completă, un mix foarte echilibrat de distracție, relaxare, descoperire culturală, culinară în fiecare dintre zonele explorate. Astfel încât toate vacanțele sunt organizate în zone foarte protejate de fenomene meteo extreme, din care oamenii își pot lua absolut tot ce li se potrivește. Și aici intervine acest proces de customizare, tocmai pentru că venim foarte mult către ei și le propunem experiențe adecvate dorințelor lor sau ale grupurilor lor. Se gătește pe barcă, deci se face tot. Dar acum te întreb, de exemplu, un grup de 6 oameni, 2 familii vor să meargă, nu știu, undeva, în Ionice sau undeva. Exact. Intră la voi pe site, începeți discuția, etc. Ce ar însemna 7 zile în Ionice, de exemplu, cu un skipper? Ca preț. Sistemul este foarte simplu și pentru că foarte multe persoane ne întreabă direct cam care este prețul, o să încep fix cu explicația finală. Prețurile, în general, pentru o embarcațiune de persoană variază între 550-850 de euro în funcție de tipul de embarcațiune pe care ei și-l aleg, în funcție de nivelul de confort pe care și-l doresc. Toate embarcațiunile sunt embarcațiuni premium, pentru că suntem și broker certificați internațional, iar oamenii și aleg soluția adecvată pentru ei. Customizarea, în schimb, vine din întreg sistemul acesta, tocmai pentru că tot ce trebuie să facă este să intre pe site-ul nostru, există exact când se deschide site-ul, cere ofertă personalizată, primesc în mod automat un document complet cu absolut toate informațiile într-un mod cât mai transparent pentru a-și configura cu adevărat soluția adecvată. Uite, Marius, eu, de exemplu, nu sunt un om foarte sociabil. Sunt introvert, neplăcut, etc. Și acum, eu nu știu dacă aș rezista să merg cu niște oameni, să stau 7 zile bot în bot pe o embarcațiune, fără să mă enerveze. Așa sunt eu. Am cabin fever, cum se zice. Aș putea închiria singur sau 2 persoane, să zicem, o șalupiță din asta sau o barcă, dar cu schipărițe? Cu schipărițe există, să știi, câteva schipărițe foarte bune. Majoritatea sunt băieți care profesează în direcția asta pentru că jobul este destul de solicitant, nu neapărat din punct de vedere tehnic și profesional, cât mai degrabă în coordonatele de relaționare directă cu oamenii. Asta ziceam, că eu cu femeile mă înțeleg mai ușor. Tocmai, e posibil să-ți configurezi o soluție adecvată pentru tine. Ok. Nice. Și diferențele fundamentale, mă scuz că te întrerup, diferențele fundamentale apar între tipurile de embarcațiuni, pentru că generic, majoritatea oamenilor preferă velierele sau catamaranele. Vacanțele pe velier, cu care voi poate sunteți familiarizați, pentru că știu că avem foarte mulți prieteni acolo care se dau. Matei, de exemplu, aici. Salut, Marius, am venit numai să te salut așa. Vă știți, ca între ei. Bună, Nești.
Ne știm, suntem prieteni foarte buni. Vă salutați și voi ca motocicliștii când vă întâlniți pe mare sau e vreun salut special între două embarcațiuni, mai ales dacă vă știți? Toată lumea se salută pe mare. Cum? Cu mâna sau? Cu mâna ca să vezi de la distanță. Ok. Așa, scuze, Marius, te rog. Da, vacanța pe veliere e o vacanță foarte frumoasă, aventuroasă într-o direcție pozitivă, dar e o vacanță mai intimă, mai personală, tocmai pentru că, generic, sunt două zone principale în jurul cărora se construiește energia. De cele mai multe ori pentru grupurile care nu se cunosc sau grupurile formate ad hoc de prieteni care își doresc un nivel mai mare de confort, există catamaranul, care din punct de vedere constructiv oferă atât intimitatea necesară, dar și confortul de care ei au nevoie pentru 7 zile. Sunt multe persoane care ne întreabă în faza inițială, ca și provocare, dacă vor rezista, dacă 7 zile nu sunt prea mult. Practica de câteva mii de clienți fericiți demonstrează că cele 7 zile devin puține, tocmai pentru că e o vacanță cu o energie crescătoare și în fiecare zi oamenii acumulează și se expun la foarte multe experiențe cu adevărat fabuloase. Văd că aveți, în afară de family, de exemplu, aveți și ceea ce se cheamă Pick a Sea Social Adventures. Asta înseamnă că poți cunoaște oameni noi pe vas? Întotdeauna poți cunoaște oameni noi. Noi suntem în fericita situație în care avem o comunitate de peste 20 și ceva de mii de oameni care gravitează în jurul produselor noastre și care indirect au devenit prieteni de-a lungul anilor. Să știi că se spune că în momentul în care te urci pe o barcă, fie nu-i mai saluți vreodată în viață pe oamenii respectivi, fie rămân prieteni legați de viață. Un pic. Dai seama, câțiva metri pătrați, nu-ți place cineva? Cum ascunzi asta? Și, adică când ești eu. După cum spuneam, pe de o parte, oamenii vin deschiși de fiecare dată și înțeleg provocările acestea, plus că skipperul are un rol foarte important în a închega corect și a transmite cât mai corect informațiile. Uite, de exemplu, eu de 2-3 ani de zile încă sunt în grupuri de WhatsApp care au fost făcute pentru diverse plecări de astea de o săptămână. Și așa din an în Paște, sau mai deseori, mai scrie cineva acolo, oamenii rămân prieteni de cele mai multe ori. Aș pleca, recunosc, cu două schipărițe care se certe pentru mine din punct de vedere social. Pentru atenția mea, seara. Păi nu merge până așa pe vapor. E ordine, e disciplina. Pe bune? Păi tu crezi că... Matei, da? Mutiny on Bounty. Te debarcăm pe prima insulă pustie. Vei sta cu o capră acolo până... O să-i zic vineri. Elegant. Azi. Zi azi. Marius, mulțumim foarte mult, Marius Klein. Spor la treabă, bănesc că aveți multă treabă, pentru că a venit vremea potrivită. Noi suntem deja în Grecia și deja sute de persoane se bucură de acest format minunat. Există, din fericire, un singur capitan pe barcă, așa că schipărița va fi mai degrabă capitanul tău. Okay. Iar siguranța și confortul vostru nu se negociază niciodată, așa că, din păcate, va trebui să fii mai docil în relația cu ele. Dar eu sunt foarte docil, să știi. Super. Deci spune-le că nu am nicio problemă cu mine, Doamne ferește. Bine, pa, Marius, spor la treabă. Numai bine. Ciao.